numesc Mihaela Roivu, sunt eleva clasei a 3-a C și vă voi prezenta pagina Inelușul Vârtecuș. Această pagină este un fel de pagină pentru copii care conține texte, glume, jocuri, concursuri și mici rubrici publicate de copii. Aș vrea să vă citesc un mic text despre pasiunea mea. Care a publicat chiar ea. Da. Dragă Ineluș, mă numesc Mihaela Roivu, am 9 ani. Vreau să știi că îmi plac foarte mult lecturile și că sunt o cititoare activă a renumitului săptămânal Florile d'Albe. Pagina Ineluș în Vârtecuș mi-a plăcut de la bun început, pentru că mi se potrivește ca vârstă și mă simt bine printre semenii mei. Particip cu regularitate la concursul Ești Isteț, sper să iau și un premiu la sfârșit de an. Mai am și alte preocupări: dansul, pictura, patinajul, frecventez școala de dansuri sportive Gloria. La concursul de dansuri m-am plasat pe locul 5 din 8. La pictură nu sunt prea talentată, dar dacă îmi doresc mult și depun efort, îmi reușește. Țin foarte mult la biblioteca mea de acasă, care mi este o mare prietenă. Ea conține cărți cu povești, un loc aparte îl ocupă colecția Miturile și legendele lumii, cărți cu proverbe și zicători, din care culeg multă înțelepciune populară. Dicționarele mă ajută să-mi dezvolt vocabularul și să prețuiesc frumusețea limbii române, răsfoind volumele din colecția Enciclopedia Ilustrată a Copiilor. Călătoresc imaginar prin țări și continente, aflu despre realizările omenirii din diverse domenii. Cunoștințele acumulate din aceste cărți m-au ajutat să iau note bune la mai multe obiecte. Am câștigat locul 2 la concursul Victorină și o mențiune la concursul de cultură generală Winners. Fiind pasionată de arta dramatică, am început să frecventez cursurile de teatru Eugen Ionesco. Datorită lor am luat premiul 2 la concursul declamatorilor de poezie Grigore Vieru. Încerc să-mi exprim gândurile și emoțiile în versuri, așa cum o fac alți cititori ai Florilor d'Albe. Nu e un lucru ușor, dar citesc, exercit, sunt sigură că voi izbuti.